Această conversație este în memoria Connie Larkin. Creez intenția ca prin tot ce împărtășesc în seria de conversații magice să țin vie și să dau mai departe necondiționat cunoașterea pe care am primit-o prin ființa ei infinită, cunoaștere care aparține întregii umanități. Moștenirea pe care Connie ne-a lăsat-o este ecologia mentală, care înseamnă să realizezi că ai o gândire greșită și în orice moment poți să o corectezi. Connie Larkin mi-a oferit cel mai de preț dar, prin exemplul unei vieți trăite cu prezență, claritate, onoare, responsabilitate, putere, integritate, contribuție, bucurie de viață, iubire infinită pentru oameni, natură și tot ce ne înconjoară. Simplu spus, ecologie mentală. Ecologia mentală este o contribuție infinită pe care Connie a oferit-o umanității și astăzi este moștenirea prin care a ales să contribuie la elevarea conștiinței umanității. Astfel, ea există veșnic în inimile noastre. 2019 a fost anul în care viața mea s-a transformat complet. Anul în care am scos pentru prima dată capul din fund, așa cum îmi zicea Connie. Ana, singurul lucru care va face o diferență în viața ta este să corectezi gândirea greșită care îți spune că nu poți să fii tu propriul tău maestru. Și acum simt vie aceste cuvinte care au aprins lumina în inima mea și în mintea mea în perioada de mentorat cu Connie și asistență în asociația ei Why Not Me. Fiecare clip alături de Connie a fost un antrenament de prezență, prin care mi arăta unde am o gândire greșită și cum pot să o corectez. Connie a trezit în mine posibilitatea de a face o diferență prin existența mea până în ultima clipă a vieții mele. Why Not Me a fost primul pas în împlinirea tuturor posibilităților pe care le-am creat pentru mine și viața mea, care îmi oferă și azi un mod extraordinar de a trăi responsabil și a face tot ceea ce mă inspiră ca să-mi onorez viața și să mă dăruiesc complet zi de zi. Am fost aduse împreună când viața mea era un hău de întuneric, suferință, singurătate, lipsă de claritate și direcție. Connie a deschis ușa trezirii mele și a contribuit la recunoașterea ființei mele. Connie Larkin a fost lumina care m-a ajutat să văd cine sunt cu adevărat și cine nu sunt. De aceea am ales să împărtășesc până la ultima mea suflare tot ce mi-a dăruit. De fiecare dată când dau mai departe necondiționat lumina primită de la Connie, simt că e la fiecare pas alături de mine și dansăm împreună cu viața și cunoașterea infinită a Universului. Astăzi pot să văd cu claritate în viața mea efectul de bulgăre de zăpadă despre care Connie îmi spunea. Conștiința individuală întărește conștiința de grup și conștiința de grup dă putere infinită fiecărui individ și conștiinței sale. În prezent, ori de câte ori mintea mea ia pe arătură, îmi răsună ca un ecou cuvintele tale, Connie. Ana, tu ești Why Not Me? Și imediat scot capul din locul întunecat și renunț la toate conversațiile care mă țin înțepenită în valea plângerii. Pentru că eu pot să fac o diferență pentru viața mea. Suflet drag, împărtășesc și cu tine ce m-a atins profund într-o conversație pe care Connie ne-a dăruit-o și prin care am ales să creez fundamentul vieții mele. Nimeni nu știe când moare. Nu ești nemuritor. Poți să mori diseară sau mâine dimineață. Călătoria din acum în acum este importantă. Acum este tot ce ai. Acum, în prezent, renunță la a avea dreptate,
la a te justifica, la a fi victimă, ca să fii vie, chiar acum, pentru că nu știi că mori. Astăzi, fundamentul vieții mele este să trăiesc mereu în acum. Din acest spațiu, aleg să țin vie în acum posibilitatea pe care am creat-o pentru mine și viața mea, de a fi libertate, autenticitate, contribuție, bucurie de viață, leadership extraordinar. Posibilitatea mea mă face să onorez această viață și să dau sens fiecare zi ca și cum este ultima. Pe 14 aprilie 2022 am sunat-o pe Connie ca să o recunosc și să-i mulțumesc pentru contribuția ei și pentru cum viața mea s-a transformat în ultimii 2 ani și mi-a spus: Ana, Buddha înainte să moară a spus să nu îi ridicăm statui și să nu îl venerăm și cu toate astea noi am făcut-o. Primesc recunoașterea ta. Dar și acum ai capul într-un loc întunecat și nu poți să vezi măreția maestrului tău interior. Meritul îți aparține în totalitate pentru viața ta din prezent, pentru că ți-ai destupat urechile să auzi ce am spus și nu am vorbit cu pereții. Apoi, Connie m-a întrebat: care este posibilitatea de a fi pe care ai creat-o pentru viața ta? Și am răspuns: libertate, autenticitate, contribuție, bucurie de viață, leadership extraordinar. Apoi Connie mi-a spus: libertate, autenticitate, contribuție, bucurie de viață, leadership extraordinar. Ăsta e fundamentul vieții tale. Onorează-l. Sunt profund recunoscătoare pentru tot ce am primit de la Connie, pentru că prin fiecare împărtășire mi-a arătat că viața este un joc și de ce mă iau atât de mult în serios. Mulțumesc și binecuvântez toate darurile pe care le-am primit prin educația ontologică, care a făcut o diferență extraordinară în viața mea. Mulțumesc, Connie, pentru contribuția ta în viața mea, care mi-a readus toate visurile la care am renunțat cândva. Astăzi știu că sunt posibile pentru mine. De atunci, zi de zi aleg să fiu unul dintre oamenii treji, îndeajuns de nebun să creadă că pot să contribuie la transformarea lumii prin asumarea responsabilității personale pentru viața mea. Mulțumesc, Connie, pentru posibilitatea de a fi parteneră în asociația Why Not Me și de a mă înrola în posibilitatea ta de a da mai departe această cunoaștere, dătătoare de viață și libertate infinită de a fi. Mulțumesc pentru că mi-ai arătat că viața este bucurie, dans, libertate, conexiune, abundență și relații autentice. Cuvintele tale mi-au atins ființa și am recunoscut puterea de a fi vie, de a da viață prin cuvântul meu. Mi-ai arătat că eu sunt cuvântul meu, că fără integritate nimic nu funcționează, că tot ce funcționează și nu funcționează în viața mea e doar responsabilitatea mea. Nu e nimeni acolo pe care să dau vina. Mulțumesc pentru că mi-ai arătat cum să ascult, ca și cum Dumnezeu vorbește prin gura celuilalt, și cum să ascult curat, fără să adaug nicio semnificație când cineva vorbește. Mulțumesc pentru că mi-ai arătat ce înseamnă leadership-ul extraordinar, cum să faci o diferență într-un spațiu, chiar dacă nu ești prezent, de dragul experienței de a contribui, nu doar pentru recunoaștere. Mulțumesc pentru că mi-ai arătat cum să trăiesc cu putere și libertate, să onorez viața și să fac o diferență prin existența mea. Mulțumesc pentru că mi-ai arătat că moartea e un alt început, că suntem cu toții picături de apă într-un ocean cât trăim și când murim ne întoarcem în ocean, acasă. Connie Larkin, rămâi vie în inima și viața mea, pentru că aleg ca lumina pe care ai pus-o în mine să strălucească mereu, până la ultima mea suflare în această viață.
Ai plecat onorând posibilitatea de a fi pe care ai creat-o pentru viața ta. Cine sunt eu? Sunt posibilitatea vieții însăși, dansând cu bucurie, contribuție excepțional de extraordinară pentru planetă, pur și simplu. Te binecuvântez să ai o călătorie excepțional de extraordinară pe această nouă cale pe care ai deschis-o pentru ființa ta infinită în univers. Connie, dance with the universe, just for the fun of it. Te iubesc, te onorez și te prețuiesc infinit, Connie Larkin.